Renault Grand Scenic a primit în 2012 mici retușuri estetice și prețuri foarte bune în tentativa de a-l impune pe piață, dar acest gen de mașină nu prinde în România. Pe nedrept, pentru că Grand Scenic este un companion ideal pentru călătorii, iar noua motorizare cu care este echipat, turbo diesel de 1,6 litri și 130 de cai, este absolut încântătoare. Mașina din imagini este a treia generație a lui Scenic. Numit Grand Scenic pentru că are 7 locuri, acest model a primit retușuri estetice pentru 2012, el fiind lansat inițial în 2009. Are noi faruri și echipamente revizuite. Grand Scenic excelează la mai multe capitole, așa cum suferă la altele, dar să le luăm pe rând. Scaunele contează foarte mult la o mașină gândită pentru călătorii lungi, iar aici acest model strălucește. Rar am întâlnit scaune atât de neutre și confortabile. Pur și simplu te așezi în ele și te relaxezi. Sunt potrivit de moi și de mari, iar tapiseria opțională din piele maro plus alcantara dă o notă premium interiorului. Pielea este moale și foarte plăcută la atingere. De fapt, toate materialele din mașină sunt plăcute și par de o calitate foarte bună. Atmosfera premium din mașină este completată de instalația audio opțională Bose, cu 8 difuzoare, care sună foarte bine, echilibrat și dinamic. Merită cei 400 de euro în plus. Un alt element care îți ia ochii în Grand Scenic este panoul de bord. Există 6 moduri pentru afișat instrumentele de bord electronice și diferite culori. Nivelul de personalizare este foarte ridicat. Și sistemul de navigație opțional TomTom este complex și practic, însă complexitatea sa poate fi enervantă uneori. N-ar fi stricat să fie mai simplu și mai intuitiv. Sora mai săracă, Dacia Logi, stă mult mai bine la capitolul multimedia, cu al său low-cost MediaNav. Cum rămâne cu locurile din portbagaj? Ei bine, accesul la ele se face decent, iar spațiul pentru genunchi și cap este mulțumitor. E drept însă că 2 adulți n-ar putea sta acolo 100 de kilometri, însă 2 copii minori se vor simți excelent. Scaunele de pe al treilea rând sunt aproape la fel de confortabile ca cele din fața lor. În configurația cu 7 locuri, portbagajul are 208 litri, iar în versiunea cu 5 locuri are 702 litri. Mașina din test este echipată cu noul motor turbo diesel Renault de 1,6 litri și 130 de cai. Dezvoltă un cuplu maxim de 320 Nm și este foarte economic. Pe 900 de km am obținut un consum mixt de 5,6%, cu mașina plină cu 7 persoane. Odată cu eficiența și silențiozitatea extraordinare vine și un mare minus. Întârzierea turbinei este evidentă și necesită acomodare. Renault n-a reușit să facă acest motor liniar, însă chiar și cu turbolagul mare rămâne plăcut de condus. Nici dinamica mașinii nu era, e chiar surprinzător de bună pentru o mașină franțuzească și de familie pe deasupra. Direcția răspunde prompt la comenzi și nu se simte artificială, iar suspensiile sunt setate optim pentru confort și o ținută de drum fermă. Pe de altă parte, pe drumuri mai proaste vei ajunge să simți în volan un fel de joc nefiresc al direcției, al roților, ca și cum mașina ar fi stricată. Senzația neplăcută este completată și de suspensia care devine gălăgioasă în aceste condiții. Renault Grand Scenic pornește de la 18.600 euro cu TVA în România, iar o variantă ca cea din test are un preț de circa 27.600 euro, cu tot cu TVA și opționale. Renault oferă deci o mașină foarte practică la un preț decent pentru segmentul său. Păcat că în România monovolumele nu se vând deloc și mașini foarte reușite ca aceasta ajung să fie retrase de la vânzare din cauza cererii slabe.